Hai mai încearcă. Mai încearcă, mă. Îți dă la uite. Meri, ia să Hai mă, da, mai lung, ceva mai lung. Schimbă-le până la 5-a, 6-a chiar. Ce RS 125? Calmează benzină. Dar o știi pe aia? Când îi dai benzina la mașină, cum face du-du-du-du, ia așa așa. Face cu dă-l. Hai mă, Ăsta trebuie duzătorul meu. bă, până la 6-a schimbă. Am încheiat, da? Las, nu i-a dat mă, i-a dat de afară. Băi, n-are cum să... Asta a fost mai lungă. Băi, n-are cum să meargă până la 6, că e în clasa 5-a numai de fete. Hai mă. Ba, lungea pe scratch ăsta. Rateu a fost ăsta, nu? Gata, de urcă. Vino încoace. Dei două. Dă-i, du, bravo. Ia. Ia două. Mai ia. Ia, mai ia. Acolo, băi! Și câte ți-i că stai că și gata?